La data de 4 aprilie, anul curent, polițiștii Serviciului de Investigații Criminale din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Argeș, aflat sub coordonarea parchetului de pe lângă Judecătoria Pitești, au efectuat o percheziție în localitatea Moșoaia la locuința unui bărbat, bănuit că ar deține în mod ilicit obiecte care fac parte din patrimoniul național cultural al României. În urma efectuării percheziției, polițiștii au ridicat o unealtă din piatră bipenă, ce a ridicat suspiciunea că ar proveni din patrimoniul cultural național al României. În consecință, bunul a fost ridicat și predat Direcției Județene de Cultură Argeș pentru a fi expertizat și pentru a-i se stabili proveniența și importanța istorică. La acțiune au participat și luptători ai Serviciului pentru Acțiuni Speciale din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Argeș.